Salutare prieteni! Bine v-am găsit la prima colecție de pe anul 2025. Tocmai ce mi-a ajuns un colet de la Pyro King. Am dat comanda ieri de dimineață și mi-a ajuns altă după amiază, să mișcă foarte repede băieții. Fără să ne lungim, dau folia jos și revin imediat. Bun. Înainte de a continua, vreau să fac precizarea că, în conformitate cu ultimele modificări aduse de legea 92, persoanele neautorizate pot să folosească doar categoria F1, motiv pentru care produsele pe care vi le voi prezenta astăzi sunt doar categoria F1. V-am lăsat în descriere un link de la petiția care circulă pe internet. Dacă n-ați semnat-o, intrați și dumneavoastră și o semnați, durează câteva secunde. Poate dacă strângem un număr considerabil de semnături, putem obține niște modificări legislative mai permisive. Bun, primul produs pe care vi-l prezint astăzi este Torpedo. Da, sunt niște bombițe explozive, codul FS427, sunt 20 de bucăți în pachet, categoria F1, da, sunt niște ognitori, văd că au 0,001 grame, probabil e substanța care este dată pe acele pietricele. Da, sunt niște ognitori sensibile la impact, da, cum se vede au avut de suferit în urma transportului, nu au fost asigurate corespunzător. Da, scoatem să vedeți cum arată. Cam așa. Se lovesc de suprafața tare și produc o pognitură. Nimic interesant. Bun. În continuare avem un set de boom rotate. Avem 6 bucăți în pachet. Sunt niște titireze, 1,5 grame pe bucată. Nimic special, sunt drăguțe de colecție. Trecem mai departe. Aici avem 3 seturi de Dumbo. Practic sunt niște biluțe pognitoare asemănătoare Torpedo. Au același efect, numai că astea sunt sub altă formă, sunt niște punguțe. La fel se lovesc de suprafață tare și produc o pognitură. În continuare avem o artificiu care nu-mi place destul de mult, am avut-o și anii trecuți. C4 Explosion, codul FS4, sunt 3 bucăți în pachet. 3 grame pe bucată, 9 grame pe pachet. Cam așa arată una. Au un efect drăguț de crackling. Avem aici Magic Vampire, codul FS8, 20 de bucăți în pachet. 1 gram pe bucată, 20 de grame pe tot pachetul. Din ce am văzut, sunt singurele petarde care au rămas legale. Nu vă gândiți la 1 gram, nu fac mare lucru, dar sunt practic niște floricele din Piccolo. Cam așa arată o bucată. Da, au un fitil aici care vine mai departe și dă foc la mai multe petarde tip Piccolo. Aici avem niște vulcani, Vampire Stars, codul LG1705, 4 bucăți în pachet. 4,5 grame pe bucată, 18 grame pe tot pachetul. Sunt niște vulcani interesanți, am văzut că au și un efect de șuierătură. Da, cam așa arată. Oricum, o să le testăm pe toate în zilele următoare. Așa că nu uitați, dați like acestui videoclip, subscribe și apăsați clopoțelul ca să fiți informați de fiecare dată când postez un videoclip nou. Bun. Hai să l-am păstrat cât ăsta aici. Da, Red Green Waterfall este o gerbă, are codul FS425. Are 0,9 grame pe bucată, 7,2 grame pe tot pachetul. O scoatem una să vedeți cum arată. Da, cam așa, se pot ține în mână, se pot pune în pământ sau alța de ceva. Fac un efect destul de drăguț din ce am văzut. Bun, aici avem două torțe. Vampire Flame, codul FS411. Da, avem una pe roșu și una pe verde. Da, 20 de grame pe bucată, ceea ce înseamnă că ar trebui să fie destul de intense și să dureze destul de mult, dar urmează să vedem la test. Ok. Aici avem un pachet de Scream L. Acesta este codul. Da, sunt 5 bucăți în pachet.
5 grame pe bucată, 25 de grame pe tot pachetul. Da, astea sunt niște artificii care fac o șuierătură și nu știu, nu sunt sigur dacă fac și un efect pigment. Dar urmează să le vedem la test. Bun, și ultimul produs. Avem Vapor Aerotech, codul LG1112. Sunt niște granule luminoase, da, 1,2 grame pe bucată, 14,4 grame pe tot pachetul. Sunt niște stroboscoape, cred că mulți le-ați avut, 12 grame pe pachet. Da. Cam așa arată. Ok, o să le așezăm și revenim imediat. Bun băieți, cam astea au fost produsele din prima colecție. Nu a fost un colet foarte mare, a costat în jur de 200 de lei. După cum ați văzut, sunt produse faine. O să le facem test în zilele următoare. Scrieți-mi în comentarii cu ce ați dori să vedeți în următorul videoclip și mai ales dacă doriți să fac un videoclip detaliat despre ce modificări au fost aduse prin legea 92, da, infracțiuni, contravenții și altele. Bun, eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul videoclip. Pa!